Tare. În urmă cu 2500 de ani, profetul Daniel a profețit ce se va întâmpla în timpurile noastre. A profețit ce se va întâmpla în zilele din urmă. Tot ceea ce s-a profețit coincide cu ce se întâmplă în zilele noastre de astăzi. Întreaga istorie a lumii s-a petrecut în concordanță cu această profeție. Toate evenimentele istorice demonstrează că această profeție s-a împlinit. De-a lungul celor 2500 de ani, s-a petrecut tot ce a profețit omul lui Dumnezeu. Această profeție este de la Dumnezeu și este cât se poate de reală, deoarece doar Creatorul cunoaște viitorul și îl vestește prin oamenii și apostolii săi. Daniel a fost unul dintre prorocii aleși de Dumnezeu. El a vorbit despre marile imperii cum se vor prăbuși și despre moartea acestora. În această profeție s-a desprins o piatră dintr-un munte și a lovit chipul care stătea în picioare și toate marile imperii s-au destrămat. Nu au mai rămas nici urmă din ele, doar piatra care a umplut pământul. Această profeție este exact înainte de a doua venire a lui Isus Hristos. Toate aceste imperii al lumii vor fi distruse de o lovitură venită din cosmos. Isus a profețit că Ierusalimul va fi călcat în picioare de neamuri, până ce se vor împlini vremurile neamurilor. Domnul Iisus Hristos ne-a avertizat clar că evenimentele și semnele din cer care vor avea loc înainte de venirea sa vor fi semne în soare, stele și pe pământ, strâmtoare printre neamuri care nu vor ști ce să facă la auzul urletului mării și al valurilor. Oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care se vor întâmpla pe pământ. Cerurile vor fi clătinate, atunci vor vedea pe Fiul omului venind pe nori cu putere mare și slavă. Amin. Dacă nu ești într-o biserică vie și vrei să-L cunoști pe Dumnezeu, lasă un număr de telefon și te voi contacta. Fii binecuvântat!